Pregătesc un desert din pișcoturi, 200 grame smântână, o banană, 2 linguri de fulgi de nucă de cocos, 2 linguri de zahăr, un pliculeț de praf de budincă cu gust de ciocolată și 500 ml lapte. Am pus laptele la fiert. Peste praful de budincă am să pun 2 linguri de zahăr și 4 linguri de lapte. Laptele s-a fiert, am să pun câte puțin peste budincă. Am pus din nou budinca la fiert, timp de 1 minut.